Bună! Voi ce faceți cu albușurile care vă rămân de la rețetele de prăjituri? Eu le congelez și când am timp le folosesc la acest chec de albușuri cu fructe super bun. Vă dau rețeta imediat? Ingredientele trebuincioase sunt 320 de grame de albuș, adică 10 bucăți, proaspăt sau congelat, 200 de grame de făină 3 zerouri, o linguriță rasă de praf de copt, foarte important să nu le excludeți, 200 de grame de zahăr, 3 plicuri de zahăr vanilat, dacă nu-l folosiți înlocuiți cu o lingură de zahăr normal, 100 de grame de unt 82% topit și pus într-un castron mai măricel, 300 de grame de smeură și opțional pentru decor, 2-3 linguri de gem de caise dat prin sită și fructe la alegere. Dacă folosiți albuș congelat, îl lăsați mai întâi 2-3 ore la temperatura camerei să se deșghețe și va fi la fel de bun ca albușul proaspăt. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Ungem bine o tavă cu puțin unt moale. Folosesc o formă de guguluf cu diametru de 20 de cm. Punem albușurile într-un castron mare și le mixăm 1 minut-2 până ce se sfumează foarte bine. Apoi, amestecând continuu, adăugăm zahărul în 2-3 porții. Adăugăm și zahărul vanilat. Imediat ce zahărul s-a încorporat, ne oprim din mixat. Toată tărășenia durează cam 5 minute. Luăm praful de copt și îl amestecăm în făină. Așa se dispersează bine și checul crește uniform. Folosind o strecurătoare, cernem făina deasupra albușurilor și o încorporăm ușor, amestecând prin învăluire, cu ajutorul unei spatule de silicon. Continuăm până ce terminăm toată făina. La încorporarea untului o să vă arăt o șmecherie. Luăm 2 linguri mari de aluat, le punem în castronul cu unt și mixăm. Cam în 30 de secunde, untul va arăta ca o maioneză ușoară și fluidă. Dacă nu arată așa, mai puneți puțin aluat și mixați din nou. Acum, când turnăm untul peste albușuri, nu o să se scufunde și nu o să ne desumfle compoziția. Foarte important! Nu încercați să faceți checul mai dietetic scoțând untul din rețetă. Din cauza că nu sunt nici gălbenușuri, albușurile formează o rețea atât de elastică, încât la răcire checul se va strânge și va deveni foarte dens și gumos. Îl încorporăm tot cu grijă, fără să exagerăm cu amestecatul. Turnăm compoziția în formă. Încorporăm smeura împingând-o în aluat cu o coada unei lingurițe, încercând să distribuim peste tot. Puteți să folosiți fructe proaspete sau congelate, puteți să înlocuiți smeura cu vișine, mix de fructe de pădure, mure sau orice alte fructe, cu condiția să fie acre. Și nu dați fructele prin făină. Nu e deloc nevoie, ele vor sta în aluat exact acolo unde le-ați pus. Dăm la cuptor la 180 de grade Celsius 45 de minute sau până ce scobitoarea introdusă în centru iese curată. E gata! Puteți să-i puneți puțin zahăr pudră deasupra și ați terminat. Dar eu vreau să vă mai arăt un truc. Luăm gemul de caise dat prin sită, îl încălzim puțin dacă nu e suficient de lichid și cu ajutorul unei pensule îl aplicăm pe chec. Prăjitura arată mult mai bine, mai lucioasă, mai apetisantă și mai protejată împotriva uscării. Punem în mijloc niște fructe frumoase, struguri, smeură, coacă de roșii date prin puțin albuș și zahăr tos și orice vă mai cere imaginația.
Checul e foarte aromat de la unt, e mai alb, are o textură mai umedă și mai delicată decât la panișpan. Vă las aici 2 rețete de prăjituri, de la care rămân fix 10 albușuri. V-am pupat și poftă bună!